Bine v-am regăsit, dragi telespectatori! Ei bine, sunt foarte multe lucruri de spus despre invitata mea de astăzi. Eu voi încerca să fiu foarte succintă și am să vă spun că este artist plastic, prozator, poet, jurnalist cultural, a publicat două cărți de poezii și 7 cărți. Scuze, Invers. o luăm de la început. Eram și foarte, iartă-mă! Eram și foarte atentă la tine, Luiza, nu te, uite, te uiți la mine, nu te uita acolo, că tu să te vezi după aia uitându-te așa. Dă-mi încă o dată de la început, scuze. Bine v-am regăsit, dragi telespectatori! Ei bine, trebuie să vă spun că sunt foarte multe lucruri de spus despre invitata mea de astăzi. Eu voi încerca doar să fiu foarte succintă și am să vă spun că este artist plastic, prozator, poet, jurnalist cultural. A publicat 2 cărți de proză și 7 cărți de poezii. Este membru a Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România. Organizează seriile calatiene, seri culturale, în galeria Luiza Cala. Voi enumera și câteva din premiile cele mai importante obținute de invitata mea. Premiul Național Artop 2002, medalia de argint MCA Cannes Azur 2006, medalia de aur MCA Cannes Azur 2007. Are lucrări în colecții de stat în Spania, Bulgaria, Franța și colecții particulare în Grecia, Canada, SUA, Turcia, Olanda, Bulgaria, Coreea de Sud, etc. În anul 2021 a fost declarată ambasador al artei feminine la Istanbul, așadar cu și despre Luiza Cala. Luiza, bine ai venit în emisiunea noastră! Bun găsit într-un spațiu frumos colorat. Sper să avem o emisiune la fel de frumoasă precum acest turcoaz. Luiza, prezentarea mea am și spus că este una succintă. Sunt atât de multe diplome, medalii, premii, distincții pe care tu le-ai primit de-a lungul carierei tale, încât, cu scuzele de rigoare față de tine și de telespectatori, nu le-am putut prezenta pe toate, deoarece acaparam foarte mult spațiu din emisiune. Dar pentru cei curioși, ei te pot găsi pe pagina de Facebook Luiza Cala, nu? Luiza Cala Gioglu, după numele tău adevărat, o să facem legătura și între numele tău și pseudonimul pe care tu l-ai ales. Dar despre lucrurile esențiale pe care nu le-am prezentat, sper să povestim împreună în această emisiune. Am zis așa, Luiza Cala, de fapt, numele tău real este Luiza Calaioglu? Nu, numele meu real este Luisiana Calaioglu și numele de copil al familiei din care mă trag era Cernăianu. Iată de ce acum apar în foarte multe feluri. Dar eu răspund la absolut orice apelativ. Puteți să-mi spuneți cum doriți, până și pasărea muiască, de Doamne, să fiu. Luiziana, îți mai spune cineva? Da. Am chiar mulți prieteni care îmi spun și soțul meu, care m-a trecut de la Lucy, cum mi se spunea acasă, m-a trecut la Luiza atunci când era puțin supărat pe mine, mă striga, mă numea Luisiana, adică... Era mai dur, era cu distanțare, cu cumva. Distanță, până termina de spus Luisiana, poate îi treceau nervii. Haideți să aflăm povestea ta, Luiza. Unde te-ai născut? Unde ai copilărit? Da, m-am născut... Și cum a fost copilăria? Da, altfel de copilărie, nu ca majorității copiilor. M-am născut în Oltenia, în Băilești-Dolj. Tata era oltean,
așa cum sunt, iată, și eu. În Băilești au fost mai multe nume cunoscute, dar cel mai cunoscut cu siguranță este Amza Pelea și Sucal său. Furtui, au fost mai mulți, Iurie Darie a copilărit acolo. Numai că eu am plecat din Băilești la 6 luni. La 6 luni am venit în Dobrogea, ochii am deschis pe mare, iubesc marea negrăit de mult, am De cum ai deschis senzația. ochii pe mare, ai și furat albastru mării. Da, de la tata. Îl A furasem fost de la acolo tata. o conexiune între mare, tata și Da, tata avea univers. niște ochi de un albastru incredibil, așa ochi frumoși rar vezi. Eu nu i-am Eu moștenit aș pe spune aceea. același lucru uitându-mă în ochișorii tăi, că așa ochi Mulțumesc, sunt frumoși rar vezi, este un albastru departe. exact, incredibil, pe care ni l-am dorit foarte multe dintre noi, dar asta e soarta Fiecare își lui, la dorește fel ce de nu are. generos cu toți. Bun, și ai ajuns la Constanța, Luiza? Nu, n-am ajuns. Periplul a fost lung. Tatăl meu a fost profesor, dar a fost mereu director de școli. Era un foarte bun organizator și se pare că așa era moda pe vremea aceea. Îl trimiteau în diverse locuri să organizeze școlile. După ce totul era pus la punct, îl mutau în altă parte. Eu nu treceam prin tot bagajul ăsta de întâmplări bizare și ciudate și grele pe care trebuia să-l ducă tata. Eu mă bucuram doar de ce? Pentru că, iată cum a fost copilăria mea altfel, mergeam la clasă cu mama, Mama neavând cu fiind cine, tot tot profesoară, profesor. neavând cu cine să stau, stăteam la clasă. Toți copiii aceia mari, pentru că erau licee tehnice, nu știu cum se cheamă, făceau ce voiam eu, că eram fica directorului. Și Și era o iată cum răsfățată. am fost cu minte, nu era cazul. În schimb, mi-era teamă de copii. Copiii nu știau că sunt fica directorului și Și erau ca duri. atare. Și atunci eu fugeam de ei și n-am vrut să mă duc la grădiniță. Au încercat, m-au dus de vreo 3 ori, 3 zile, am fugit de acolo că mă temeam de copii. Eu trăiam în lumea mea, aveam jucărelele mele, care mă ascultau, precum elevii de la clasă. Deci nu am acea deschidere, n-am fost în stradă cu copiii, n-am știut să mă lupt pentru un loc în față. Nu. Asta te-a ajutat? A fost un avantaj, un dezavantaj? Cum l-ai simțit pe parcursul vieții? Cred că toate astea m-au construit. Eu m-am născut o visătoare, o contemplativă. Și astea m-au ajutat să rămân acolo, să-mi îmbogățesc instrumentele de navigat prin alte lumi. Eu mă simțeam mai bine în lumea aceea mea, unde totul era sub controlul meu, decât în asta. Mi se întâmplă și acum tot cam așa, pentru că asta e soarta creatorului. Creatorul stă mai tot timpul singur. Noi avem contacte doar prin simțiri cu ceilalți, sau cele mai multe sunt prin simțire. Și asta își propune fiecare creator, să lase o urmă în sufletul celui care privește, care citește, care ascultă. Creatorul de astăzi, Luiza Cala, în universul copilăriei, acolo, între păpușile care o ascultau și alte jucărele la fel de supuse, când a descoperit pasiunea pentru pictură? Cred că de când mă știu, am și scris și am și, și am și pictat. Primul desen pe care l-am lăsat eu amintire familiei mele este o iconiță pe care am făcut-o când aveam, se pare, 7 ani și pe care a păstrat-o o mătușe. Nici n-am știut, mi-a arătat-o mult mai târziu și am fost chiar surprinsă de siguranța tușelor
copilul ăla, mama avea un mare talent, desena foarte bine, lucra în acuarelă și în afară de asta, tatăl meu a fost văr primar cu Dumitru Gheață. Deci existau filoane pe acolo, pe undeva. Am adunat puține urme și am încercat și eu să fac ceva. Declarai undeva, citez, au fost, ursitoarele au fost generoase cu mine, ceva de genul acesta. Uitându-mă la tine, cunoscându-te, citindu-ți CV-ul, pot să înțeleg de ce ai spus lucrul acesta. Într-adevăr, au fost generoase cu tine, dar între această generozitate pe care tu ai primit-o și pe care ai simțit-o, și momentele dificile din viața Luizei, cum ai depășit pragul, cum ai reușit să treci de la confortul pe care ți l-au oferit ursitoarele, la disconfortul pe care viața și pașii prin viață te-au supus? Spuneam bine, ursitoarele au fost generoase și mi-au pus acolo în bagaje nu numai sensibilități, ci și forță. Am știut tot mereu că sunt puternică. Nu mi-aș fi dorit să trec prin ce am trecut ca să-mi dovedesc mie și celorlalți că sunt puternică. Dar iată că am făcut față și bucuria mea a fost veșnică aceea că toate problemele, toate greutățile din viața mea mi-au lăsat sufletul curat. Sufletul a rămas luminos și bucuros mereu. Și așa voi pleca cu el întreg. Nu am de gând să îl ciobesc, indiferent de ce s-ar întâmpla. Tot tu ai spus, citez, la început am fost tristă, apoi am fost puternică. Mi-a plăcut grozav această metaforă, dacă pot să spun. Haideți să vorbim despre pasiunea pentru poezie, Luiza. Ce te-a determinat? Unde a fost chemarea? Când ai simțit conexiunea cu arta scrisului? Da. Ca orice copil și eu, îi scriam mamei de 8 martie poezii. Apoi am început să scriu colegilor de clasă, făceam acrostihuri, toată lumea știa că va primi de la mine un acrostih. Am scris poezia, nu știu, nu era chiar așa pe sufletul meu. În proză mă simțeam acasă și într-un fel mă simt și acum, încă n-am ajuns să spun ce am de spus în proză și îmi doresc, lucrez să am sădit mult, am îngrijit și acum aștept momentul recoltei. Apoi am uitat. Viața m-a dus în toate direcțiile, nu am mai scris o perioadă și am reluat scrisul înainte să moară soțul meu, în 2006, în ultima noastră vacanță împreună, eram în Grecia, într-o insulă care nouă ne era dragă din multe motive, Chios, și în care se află un loc care se cheamă Daskalopetra. Se spune că Homer, există chiar un scaun de piatră așa, de jur împrejur un mic amfiteatru unde stăteau școlerii săi, în zare se vede marea, asta este undeva mai sus așa, și când am ajuns acolo, pentru că de câte ori mergeam pe insulă, vroiam să merg la Daskalopetra, când am ajuns acolo, l-am anunțat pe soțul meu, pe tinel, că vreau să fac o pauză de pictură, 2-3 ani, vreau să scriu din nou. Deja era Ți-era prea dor, plin, era plinul din da, tine și care trebuia golit cumva.
tinel care m-a ajutat și nu aveam o dorință pe care să nu se străduiască să mă împlinească cât mai repede, a zis, da, dar te rog frumos să nu faci pauză de pictură, că tu poți să le faci împreună. Am încercat, dar nu ține. Totuși le fac pe rând, că așa am timp și fac întreg, nu cu jumătate de măsură. Dar voi vedea cum mă descurca cu una și alta. Și a zis, da, sigur că da. Vreau să spun că era un leu care vroia ca totul să se întâmple ieri. A doua zi dimineață stăteam într-un hotel pe malul mării și eu mă trezeam mai devreme, eram la cafea. S-a trezit, a căutat o hârtie, n-aveam hârtie de scris, a găsit prin pachete o hârtie de împachetat, mi-a fost, scrie. Numai că el a plecat înainte ca eu să încep să scriu iar. Asta e, undeva acolo, la Dascalopetra, atunci când l-am anunțat pe el, l-am invocat și pe Homer. I-am cerut ajutorul. Te-ai mai întors N-am mai fost de atunci, pentru la că Dascalopetra? problemele au fost pe toate planurile și financiare. În mulți ani nu am mai călătorit deloc, noi care eram niște călători. Nu știu dacă voi mai ajunge vreodată. Cu gândul mă duc deseori și mi-amintesc până și clipa și senzațiile trăite atunci. Spui că nu ai mai călătorit o perioadă, mulți ani. Cu toate astea, de curând te-ai întors dintr-o vacanță, dar vorbim puțin mai târziu despre vacanță. Asta în partea a doua emisiunii chiar mi-aș dori să atingem subiectul acesta. Luiza, copil de profesori, părinții tăi, mama, tata, au încurajat artistul din tine? Sau întrezăreau pentru tine o altă carieră? Nici eu nu am fost vreodată hotărâtă. Bineînțeles că m-a ajutat. Mama lucra în acuarelă mult și bine. Tata se bucura că din familia lui se răsfrânge ceva și în mine, dar nu era chiar o profesie asta. Era mult mai fain să fii inginer. Neamul tatei a fost plin de ingineri și doctori. Nu s-a ales. Mi-ar fi plăcut și doctor, dar când mi-am dat seama câte trebuie să văd, sensibilitatea mea nu putea duce. La cum te cunosc, Mi-aș dori să nu. pot ajuta, dar Tu să fiu ajuți o, suflete exact, mai blând, așa. prin arta ta Da, și. asta îmi și propun, asta îmi și doresc. Dacă reușesc să las o urmă, atunci sunt bucuroasă în sufletul cel privitorului, ascultătorului. Asta ne dorim de fapt toți. Urma lăsată să fie frumoasă, luminoasă și să reprezinte ceva. Locuiești acum într-o casă muzeu aflată pe malul mării. O casă superbă, acolo unde se întâmplă evenimente minunate, inclusiv serile calatiene au prins contur acolo. Care este povestea acestei case? Povestea casei e povestea oamenilor care au construit-o și care au locuit-o, și a mea, cea care continui încă să o locuiesc. Slavă Domnului, am reușit să o salvez. De ce spun asta? Părinții mei au avut o casă deschisă. Le-au plăcut vizitatorii. Soțul meu a fost la fel. Când ne-am mutat prima oară singuri, am stat o perioadă cu părinții mei, ne-am mutat în Mangalia, aveam un apartament de 2 camere, într-un bloc, le știm toți cum erau. Nu pot să îți spun ce
Oameni bogați în interioare, ce frumoși oameni veneau și cât de mulți în cele două camere. Deci ne-am dorit tot mereu să avem o casă spațioasă. În 92 am reușit să ne facem prima casă care era spațioasă, acolo puteam să invit mai mulți oameni. Și nu mă puteam opri din a prezenta și prietenilor mei din Mangalia, oamenii aceia valoroși care veneau și care aveau ce să ne povestească, și atunci tot invitam prieteni la câte o masă, la câte o discuție. Am început acum să-mi doresc un spațiu mai mare și iată că în 2002 am reușit să începem construcția casei în care locuiesc acum, care are și o galerie atelier. Și aici aveam spațiu, aici puteam chiar să invit. Am avut și 30-40 de invitați. Pandemia și noile restricții, bineînțeles că m-au oprit și acum invit puțină lume, dar nu mă pot opri, măcar 10 oameni, și clădim acolo o zi, o seară de bucurie intensă care să ne alimenteze sufletele, să facem față vremurilor ăstora triste. Deci din 2003, când am terminat construcția casei, am putut să fac de-a dreptul seri calatiene, așa cum mi-am dorit de fiecare dată. De-a lungul timpului au participat la aceste seri calatiene foarte mulți artiști, foarte multe nume sonore. Dă-mi, te rog, câteva nume. Este atât de greu să spun foarte, foarte mulți. Ce pot să spun din ultimii? Deci am avut în seriile galatiene, aveam premieră de film de lungmetraj, spre exemplu, de teatru. Am avut concert. Chiar anul ăsta am avut doi frați bulgari care locuiesc acum în Austria, în Viena, și am avut o zi de jazz extraordinară, extraordinară. Cine au fost? Au fost Sergiu Nicolaescu, spun întâi prietenii mei de suflet, Sergiu Nicolaescu, Sabin Bălașa, acum Daniela Nane, Maria Gheorghiu, Adrian Cioroianu, soțul Danielei, Și foarte, foarte mulți cântăreții, alți mai artiști. toți au trecut pe la mine, mulți scriitori, mulți poeți din țară și din afara țării. Am avut pictori de peste tot din lume, am avut poeți din aproape jumătate de lume. Deci multe evenimente frumoase s-au întâmplat acolo și se vor mai întâmpla. Luiza, despre cât de frumos împletești tu culorile cu cuvintele, ca să zic așa, vorbim și în partea a doua a emisiunii. Deocamdată luăm o scurtă pauză și revenim. Am revenit, dragii mei, alături de invitata mea de astăzi, Luiza Cala. Luiza, doar ce povesteai puțin mai devreme despre faptul că printre personalitățile de rezonanță, printre numele sonore, ce ți-au pășit pragul acasă la aceste seri calatiene pe care tu le-ai denumit atât de frumos, ai enumerat-o și pe Daniela Nane, care este, iată, în legătură directă cu noi. O salutăm. Bine, ne-am regăsit, Daniela. Doar așa telefonic. Sunt în trafic, dar mă voi opri foarte curând ca să pot vorbi cu voi.
Și mă bucur că sunteți acolo împreună. Mai mult decât atât, nu doar că am vizitat-o pe Luiza, dar o iubesc atât de mult încât facem multe lucruri împreună. Mergem la vernisaje, la spectacole de teatru, mergem în vacanțe împreună. Exact. Și e o bucurie de fiecare dată să mă întâlnesc cu un om cu o personalitate atât de extraordinară ca ei. Ce știi tu despre Luiza și noi nu știm, Daniela? Spune-ne ceva, un mic secret. pentru asta sunt prietenii, să știe lucruri și să fie acolo când și la bine și la rău, și la frumos și la dificil. Dar nu aș putea să spun mai mult decât ce e dispus să ia să vă spună, pentru că fațetele diamantului care este personalitatea și viața Luizei Cala sunt atât de multe și de frumos strălucitoare încât e greu de ales ce anume să povestești mai întâi. Cum Cu a fost în siguranță că vacanța? ați cunoscut-o pe... În vacanță a fost minunat. Chiar râdeam că am fost undeva în Gran Canaria la o prietenă de-a noastră care are o casă acolo și râdeam că și Luiza, care are o casă splendidă la mare, la 400 de pași de mare, cât și prietena noastră Elena de acolo, care are o casă la mare, nu erau atât de pasionate de plajă și de stat la soare, cât de apă. Și într-adevăr, sunt aici la sentimentul Luizei, pentru că nici mie nu-mi place să stau la soare, dar atunci când contempli apa, marea, oceanul, la lumina lunii sau chiar în lumina soarelui sau la răsărit, sunt culori, din locul în care stăm, putem vedea marea schimbându-și culoarea cu fiecare oră. Și cred că pentru un ochi artistic al Luizei și ca al meu, Și ca al tău, asta nu știu să zic. da, cred că bucuria de a contempla aceste lucruri te încarcă sufletește pentru mult timp. Și am avut această bucurie alături de Luiza și sper să o am în continuare. E un om extraordinar, cu un simț al umorului debordant, cu o poftă de viață și o distincție și un rafinament pe care mi le-am reamintit, pentru că de multe ori în ultimii ani preferam să merg nemachiată, de exemplu, sau nu dădeam importanță acestor lucruri și am reînvățat să mă bucur de ceea ce mi-a dat Dumnezeu. Și de felul în care sunt ochii mei, și de felul în care e toată ființa mea trăind în această lume, și asta mi-am reamintit datorită Luizei. Ce cuvinte frumoase! Daniela, dăm voie să profit în modul frumos al cuvântului de întâlnirea cu tine. Noi două ne-am întâlnit în emisiune un an în urmă sau nu mai știu, aproximativ, într-o zi de vară superbă pe malul mării. Astăzi noi suntem aici, tu ești undeva între drumuri. Am aflat că ai debutat ca și regizor. O experiență nouă, vorbește-ne puțin despre lucrul acesta. Am debutat ca regizor, e mult spus. Practic, un actor cu experiență are nevoie de cunoștințe de regie și pentru propriile roluri, adică nu neapărat pentru a monta un spectacol, dar și am montat de-a lungul timpului spectacole cu copii, cu adolescenți, dar de data asta, în vara asta, a fost prima dată când am colaborat cu un teatru profesionist și am montat o comedie care se cheamă Who's Who sau Minciuna nu are picioare atât de lungi la Teatrul Anton Pan din Râmnicu Vâlcea, cu patru actori minunați, două fete și doi băieți. Absolut minunați, veți mai auzi de ei. Reca Sasa, Andrei Cătălin, Costas Mincu și Denis Moise. E o comedie care se poate întâmpla în orice loc și în orice timp.
Și a fost o mare bucurie să lucrez așa. Sper să mai pot monta și alte spectacole în viitor. Sper să-mi pot continua cariera de actriță, pentru că vedeți ce vremuri trăim și lucrurile se pot schimba de la o oră la alta. Pot să vă invit la teatru dacă aveți drum prin București pe 30 și pe 31 octombrie. La Teatrul Bulandra voi juca un Shakespeare, Zadarnicele chinuri ale dragostei, în regia lui Andrei Șerban, cu Șerban Pavlu, George Ivașcu, Cătălin Babliuc, Ioana Anton și mulți, mulți alții, Constantin Dogioiu și așa mai departe. Am avut acum 2 săptămâni o scrisoare pierdută, un spectacol pe care îl jucăm de 15 ani, cred, cu casa închisă de fiecare dată. E adevărat că acum e și mai dificil pentru că fiind sala doar 50% ocupată, se umple sala mult mai repede. Dar am jucat ani în șir cu casa închisă, când sala era arhi, arhi plină. Și o bucurie și sper să putem juca în continuare. Să vedem ce spectacole se mai planifică pentru Teatrul Bulandra, dacă vor mai fi fonduri, rectificări bugetare la care nu s-au primit decât banii de salarii și, mă rog, lucruri Detalii. din astea. Detalii. Da. Eu înțeleg că sunt niște vremuri în care arta și cultura nu mai sunt prioritate, însă în nebuloasa viață gri în care suntem nevoiți să ne ducem existența, eu cred că arta și cultura și Absolut. arta vizuală, teatrul, muzica sunt lucruri care încarcă sufletele și le ajută să treacă mai ușor peste aceste timpuri absolut îngrozitoare. Da, eu cred că mulți oameni au înțeles exact ceea ce spui tu acum și se regăsesc în cuvintele tale. Daniela, să știi că și la Teatrul de Stat din Constanța ne este dor de tine, pentru că tu ai colaborat și cu noi foarte frumos. Te așteptăm cu drag și la Constanța, îți urmărim evoluția, îți urmărim spectacolele și premierele în care urmează să joci. Mă bucur pentru că aveți această prietenie frumoasă, că există această frumoasă legătură între tine și Luiza. E bine să ai prieteni, nu-i așa? E foarte bine, pentru că e nevoie de un grup de susținere emoțională în toate timpurile, și la bucurie, și la necaz. Așa m-am bucurat când am avut prietenii la premiera de teatru de care spun spectacolul pe care l-am registrat. Am avut o mână de prieteni invitați care au fost lângă mine când și m-am simțit iubită, m-am simțit înconjurată de oameni dragi mie pentru care contez. Și asta cred că e cel mai important lucru. Fiecare dintre noi ar trebui să aibă un grup de susținere, un grup de susținere cu oameni pe care știi că i-ai putea suna și la 3 dimineața și s-ar urca în mașină și ar veni să-ți dea o mână de ajutor. Asta e cel mai important lucru. Și eu sunt dispusă să fac asta pentru prietenii mei și am și făcut-o. Dar e important să știi că ai în jurul tău oameni pe care te poți baza. Mi-ar plăcea să cred că o vei suna pe Luiza la 3 dimineața să plecați într-o vacanță, nu să-i cere ajutorul. Eu aș vrea să o sun pe Luiza și noi și vorbim destul de des și ne povestim ce am mai făcut. Uite că v-am pierdut de aici, dar mă rog, măcar bine că mă vedeți voi, că eu nu vă mai văd. Eu vorbesc des, foarte des cu Luiza și sper să ne vedem cât mai repede. Tot o trag să vină pe aici, pe la București, să mai stăm împreună și aici. Dar cum să lase ea frumusețea de acolo și cățelușa și pisicuțele și... Mulțumim frumos, Dar... Daniela. Îți mulțumesc, Daniela, și să știi că dacă vei ajunge la 3 noaptea, o să fiu foarte fericită. Oricând, O să te aștept cu drag și îți Mulțumesc mulțumesc din mult, suflet. draga mea. Cu mult drag. Mulțumim și noi, succes în continuare. Te-ai emoționat puțin Da, prezența. o știu pe Daniela de când terminase liceul, se pregătea să dea la teatru, era
După ce a devenit Miss România, a fost primul Miss România al nostru Știm. și a venit, eram la Sergiu Nicolaescu în 2 mai și a venit, atunci am văzut-o prima dată. Era o fetișcană drăguță, deschisă, luminoasă. Mi-a plăcut de atunci. După care s-a așternut tăcerea peste această relație și a apărut ani peste, târziu, cu un alt prieten de-al nostru, de-al meu, cu care s-a și căsătorit. Ne-am revăzut și căldura ei sufletească îmi face bine tot mereu. Și deși ne despart ani, deseori o sun când mi-e foarte greu, pentru că știu că ea este ca un panaceu. Face bine oricum și oricând. Și mulțumesc, Daniele, pentru tot. Daniela spunea despre pisicuțele, cățelușii, animăluțele de care tu te-ai înconjurat acolo. Cum este în lumea ta, în sfera ta acolo, la Mangalia, în această căsuță muzeu, alături de sufletele acestea atât de binecuvântate acolo alături de tine? Da, pentru că am avut ani cu probleme, urâte, grele, grave. Am știut să-mi păstrez sufletul curat, tocmai iubind tot ce mă înconjoară. Animalele le-am iubit de când mă știu. Cred că nici n-aș putea să trăiesc fără. Comunic foarte bine cu animăluțele mele. Iubesc florile, plantele, îmi place când am timp să și grădinăresc puțin. Deci universul meu este mult mai larg decât cel văzut. Am universul interior acolo, e mult zgomot, dar nu e zgomot, e sinfonie, e miracol veșnic și în jurul meu natura, cu animăluțe multe, peste tot, în casă, în pat. De când mă știu, a fost așa. Când m-am născut, tatăl meu dormea cu un maltez pe pernă. Pandemia a adus ceva nou. A mai adus o carte. A adus cinci A pentru adus mine. cinci. Bine, una legată de Da. experiența aceasta Da. neprevăzută și nedorită, dar întâlnită, pe care am trăit-o cu toții. Și anume, izolarea, statul în casă. Felul în care ne-am descoperit noi pe noi, cum a reușit fiecare să depășească această situație. Cartea se numește Reconfigurarea. Cuprinde câteva interviuri despre pandemie, interviuri realizate de tine cu prieteni, cu oameni de cultură, fiecare povestind din această experiență. Ce ne-ai povestit tu despre tine și această experiență? Nu mi se potrivesc aceste vremuri. Sufletul meu nu vrea să fie înlănțuit de un loc, de un spațiu, mai ales dacă este un spațiu mic. Și, bineînțeles, am suferit. Prima oară am ieșit după 37 de zile acasă, afară din casă, am mers la farmacie să cumpăr câte ceva și am plâns văzând lumea aceasta care mi era străină și pe care nu o vroiam. Eu nu am ce căuta în lumea asta. Oamenii pe care îi cunosc mă evitau, rămâneau departe de mine. M-am dus în mașină și am plâns. N-am fost în stare să fac nimic. Apoi mi-am dat seama că forța e în mine. Mi-am amintit că nu am voie să mă tem și am mers acasă și am gândit.
Am început să-mi pun întrebări ca de obicei. Nu m-am mai temut. Mi-am făcut un sistem al meu de protecție, pentru că oricât ne-ar impune autoritățile diverse lucruri, fiecare trebuie să aibă grijă de el și de cel din apropierea lui, nu? Și atunci m-am gândit ce fac ceilalți creatori. Pentru că acolo există sensibilitate mai multă decât exact. Și mi-am zis, la general vorbind. Oare cum rezistă? Mai știam că vorbeam cu prietenii și constatasem ceva îmbucurător. Că s-au retras în turnul lor de fildeș și au creat cu durere, cu speranță și cu mult mai mult timp, pentru că, iată, porțile acelea închise ne-au ferecat în locuri înguste în care n-aveai ce să faci. Și atunci sufletul, mintea călătoreau în universul acela paralel, de unde noi ne adunăm inspirație. Vin acolo multe. Și am făcut un set de întrebări, am avut bucuria în final să am respondenți din 13 țări plus România. Majoritatea sunt prietenii, de fapt toți sunt prietenii mei, dar doar câțiva sunt necunoscuți, ne cunoaștem de pe rețelele sociale, i-am admirat, le-am adresat rugămintea de a răspunde și au făcut-o. În următoarea perioadă, cea deschisă, cu siguranță ne-om și vedea. Deja suntem prieteni mai strâns decât înainte, s-au schimbat puțin. Este o carte care o să rămână. Ne povestește ce a simțit și cum s-a salvat creatorul prin parteneriat cu arta sa. Este o carte document, pot să spun, și eu ți-am adresat și ție această invitație, dar n-a încăput. Tu da, ai avut era timp. Cred că o perioadă mai supraaglomerată. Și acum mi-a părut rău, să știi. Am simțit așa, și mă un regret, zic, uf. Da, multora le-a trenul ăla, ăsta l-am pierdut, după. Dar încerc să fiu atentă, da, să urc în celălalt. S-ar putea să mai urmeze și altele. Dacă nu găsim noi subiecte, mi-ar plăcea să discutăm despre cu totul altceva și să scriu o carte în care putem să povestim... Da, mai frumoase. Da, decât să rămânem în zona da, aceasta da. Și în perioada de pandemie. Rugându-ne să treacă. Da, Luiza, care este cel mai important premiu pe care tu l-ai primit, la care ții cel mai mult, care e pe podium acolo? Nu știu, poate aurul de la Cannes în pictură, asta ar trebui să fie. Nu știu cât sunt de importante premiile. Cel mai important premiu, uite acum m-am gândit, nu m-am gândit niciodată, este cel pe care l-am primit în prima mea expoziție personală. Panotasem și încă nu era deschisă, dar cu ușile deschise a venit o doamnă cu un copil, 14 ani, cam așa. Au început să se uite, știau ce văd, vorbeau, comentau. Și eu stăteam și aș fi vrut să fiu mică, mică, să nu mă văd deloc pe acolo. Nu știam cum să o întind, dar eram și curioasă să văd ce. Și doamna se întoarce, dumneavoastră sunteți autoarea? Uf, da. Ei, ce am auzit atunci de la ei, câte lucruri frumoase, iată premiul meu cel mai valoros. Că de fapt... Nu premiile pe care le primim, hârtii, bani, medalii, sunt importante, ci aprecierea semenilor
cei care au gustat real arta ta. Luiza, ai primit și aprecierea mea, dar și a telespectatorilor astăzi, în emisiunea de astăzi. Mă bucur că te-ai descoperit și te-ai deschis în fața noastră, atât cât ne-a permis emisiunea. Te admirăm și pe final vreau pe scurt să ne spui unde pot găsi telespectatorii tablourile tale și cărțile tale. Cel mai ușor la mine în galerie. Vei mergem cu toți la Luiza acasă, are o casă superbă. Păcat că nu e vară, că făceam și baie în mare. Da, Luiza Cala, așa te găsesc pe pagina de Facebook. Mulțumim din suflet. Și cu mare drag și îmi pare așa de rău că s-a terminat deja. Creatorul să rămână la fel de viu, creatorul Luiza Cala să rămână la fel de viu și de profund, atât pentru tine, dar și pentru noi. Mulțumesc din suflet. A fost Luiza Cala astăzi alături de mine. Vă și doresc. Nu uitați că vă aștept în galerie. Cu toții la Luiza în galerie. Ne întâlnim săptămâna viitoare. Pe curând, la revedere!